Bună dimineața. What the fuck, am crezut că era ziua. Oare mă întreb, ce e în mașină, chiar dacă e scufundată, dar nu de tot? Oh, ia uite, hai să văd dacă merge. Oh. Opa, trebuie să fiu atent să nu ca... Da, era și cineva. Oh, nu. Pare rău, dar mașina aia este de vină. Cred că dacă așa este insula, eu cred că această insulă este estimată. Nu din nou. Oh, băieți, hai să vorbim în primul rând. Bă, trezirea! Doamne, m-ai speriat, ce s-a întâmplat? Ăla negru. Ei a ridicat mâna și apoi a pus-o jos și ce probleme sunt? Prostule, el a murit! E posibil. Știu. Ajutor! Cum a murit și ăsta? Murim cu toții, ne-am dus. Dar ce o să se întâmple dacă o să mor și eu? Nu știu. Doamne miluiește, ăștia să ierte, că au fost și ei buni de până la ajun. Gata cu glumele, amuia este ceva trist. Să ierte. Ce-i chestia asta albă de pe jos? Încearcă. Cat. Știu. Poate... S-a dus pe undeva. Las că poate va veni și el. Întreb ceva. Dacă tu ești proprietarul acestei insule, chiar dacă este și așa, cum ai numi eu? Cuvinte. Da? De mată. Insulă și poate așa se întâmplă, știi tu, sunt ca la unii. Aproape toți morți, în afară de noi. Tale, dar eu mă duc să mă culc. Dar să nu mai aud o vorbă de la... Ce? Unde ești? Bă, ce? Sezămuia. Eu stau deja lângă niște cadavre. Cetățene, tu